Numărul incendiilor de vegetație a crescut semnificativ în ultimele zile. Apogeul a fost atins ieri și noaptea trecută, atunci când în 19 localități din județul Argeș s-a intervenit pentru stingerea flăcărilor. Oamenii au pus foc pentru a scăpa de resturile vegetale de pe terenuri, fără însă a ține seama că focurile s-ar putea extinde din cauza vântului. Pompierii au fost solicitați să intervină cu autospecialele la 19 incendii de vegetație. Suprafața totală afectată a fost numai ieri în Argeș de 41 de hectare.